Salut! Astăzi vorbim despre trecerea citricilor la iernat. Cum le trecem peste iarnă în modul cel mai blând pentru plante, pentru că sunt plante care au nevoie de căldură și lumină. Nu putem să le ținem afară, deci trebuie să le ducem în casă. Important este când le ducem. Fiecare avem în casele noastre temperaturi diferite și condiții diferite de iernare. Deci nu este o regulă precisă pentru fiecare tip de apartament sau locație unde le trecem la iernat. Există câteva reguli de bază care ne ajută să trecem lămâii și portocalii noștri sănătoși până în primăvară. Este un prag critic de 15 grade pe timpul nopții. Când temperaturile încep să scadă sub 15 grade pe timpul nopții, este timpul să le retragem în casă, cei care le ținem în casă de obicei pe timpul iernii. Deci nu trebuie să le facem un șoc termic, să le trecem de la 14, 13, 12 grade, să le trecem direct la 20, 22. Pot să sufere un stres și plantele încep să arunce din frunze. Cei care avem condiții mai optime, cu temperaturi cuprinse între 5 și 15 grade pe timpul iernii, este cel mai ideal. Atunci putem să lăsăm plantele afară până când temperaturile ajung în jur de 7-8 grade pe timpul nopții. În apartamentele încălzite, 20-22 de grade, căutăm fereastra cea mai luminoasă, preferabil partea de sud. Dacă avem apartamentele care sunt poziționate în partea de nord, încercăm să suplimentăm această lipsă a luminii cu lămpi grow light. Lumina este un factor foarte important în trecerea plantelor peste iarnă. Gândiți-vă că de la fereastră, la doar 1 metru, intensitatea luminii se diminuiește cu 50%. Deci nu colocăm acea plantă undeva în mijlocul încăperii sau în colț unde lumina nu ajunge direct. Pregătirea plantelor pentru iernat este foarte importantă. Suntem în luna septembrie, suntem aproape la intrarea în iarnă, deci trebuie să le pregătim din timp. Din acest moment încep plantele să meargă în repausul vegetativ, deci nu vor mai avea nevoie de azot. Oprim fertilizările cu azot și vom face 3 cicluri de fosfat de potasiu. Am nevoie de aceste două elemente foarte importante. Fosfatul și potasiul ajută la creșterea fructelor, la îndulcirea fructelor, ajută la lemnificarea a ceea ce a creat pe perioada vegetativă, ajută la întărirea rădăcinilor, ajută la florescența care va fi în primăvară, ajută să țină fructele în primăvară. Deci în această perioadă este foarte important să folosim acest fosfat de potasiu. 3 cicluri la distanță de 7-8 zile. Pe fiecare ambalaj la acest produs, nu contează marca sau forma ambalajului. Pe fiecare produs sunt instrucțiunile de folosire. Dacă vreți și vă interesează, vă las link în descriere cum folosesc eu fosfatul de potasiu. Tot în această perioadă de pregătire a plantelor pentru iernat este bine să inspecționăm foarte bine planta. Pot să fie păduchi lânoși, poate să fie păianjenul roșu, deci inspecționăm foarte bine planta. O spălăm cu apă curată sau cu soluții blânde, cum ar fi maceratul de usturoi sau uleiul de nim. Aceste produse pot să facă planta mult mai sănătoasă. Gândiți-vă că ele au stat afară, au avut o ventilație mult mai bună. Aceste insecte, acești dăunători, nu au proliferat atât de repede. În momentul când le ducem în casă, pentru aceste insecte este paradisul. Acolo se vor dezvolta mult mai repede. Deci le curățăm înainte să le ducem în casă și le menținem curate. Folosim aceste două produse, uleiul de nim și maceratul de usturoi. Este important să le menținem sănătoase, nu să le tratăm după aceea, după ce s-au îmbolnăvit. Udările pe timpul iernii sunt foarte importante. Foarte mulți dintre voi pe pagina de Facebook îmi arătați poze cu plante care stau să se usuce iarna pentru că nu sunt udate. Foarte mulți dau informații greșite spunând că trebuie să udăm puțin iarna. Este foarte greșit. Udarea se face la fel ca vara. Ce este diferit între vară și iarnă este perioada dintre udări. Deci vara udăm probabil o dată pe zi.
pentru că este foarte cald și se usucă. Iarna udăm odată la 2-3 săptămâni, atunci când este nevoie, când substratul se usucă puțin în suprafață. Dacă udăm foarte puțin, nu vom ști niciodată dacă este sau nu apă în substrat. Deci udăm foarte bine, lăsăm ca apa să ajungă până în tăviță, luăm tăvița, o golim ca să nu facă putregaiuri la rădăcini și așteptăm până la următoarea udare. Nu este nicio diferență între udări vara sau iarna. Este doar perioada dintre udări. Care este secretul meu pentru a menține perfect sănătoase plantele pe toată perioada, atât vara cât și iarna? Atunci când mă duc să le ud, le dau puțină atenție, inspecționez puțin frunzele, mă uit dacă sunt boli fungice, mă uit dacă sunt păduchi lânoși sau păianjenul roșu, acționez cu un pas înaintea apariției lor. Deci dacă văd mici semne, imediat fac un tratament. Un tratament blând este suficient atunci când sunt în faze incipiente. Deci nu lăsați plantele să se umple de dăunători, apoi să cereți ajutorul, pentru că este puțin mai târziu, este puțin mai greu ca să ne scăpăm de acești dăunători. Deci dați puțin atenție atunci când treceți pe lângă plantă sau atunci când udați plantele. Deci acum suntem în toamnă, am învățat cum să le pregătim și cum să le trecem peste iarnă. Vine momentul când să trecem de la iarnă la primăvară. Trebuie să facem la fel această trecere. Trebuie să o facem blândă. Deci dacă ținem plantele într-un loc răcoros, putem să le scoatem puțin mai devreme când temperaturile se stabilizează între 7-8 grade pe timpul nopții. Dar dacă le ținem în casă, avem grijă ca primăvara să fie ajunsă cu adevărat. Trebuie să fie cu adevărat primăvară. Atunci când temperaturile sunt peste 15 grade, ne putem gândi să trecem plantele din interior în exterior. Altfel se produce același șoc termic și o luăm de la capăt. Vă reamintesc că avem pagină de Facebook. Puteți să veniți acolo. Suntem o echipă care putem să vă dăm răspunsuri la problemele voastre. Dar pentru asta avem și noi nevoie de câteva informații. Poze făcute cu suficientă lumină și de aproape. Trebuie să înțelegem despre ce este vorba. Atunci când aveți probleme la citrice, avem nevoie de poze la frunze, la plantă în ansamblu, la substrat, la ghiveci, la tăvița de sub ghiveci. Trebuie să ne faceți o mică descriere de când aveți planta, de când au început problemele, modul de udare, modul de fertilizare, unde este expusă. Dacă avem toate aceste informații, putem să vă dăm imediat răspunsul, să nu vă facem noi alte întrebări la întrebările voastre. Până la următorul video, eu vă spun la revedere!